ediție la Ibănești, unde avem o expoziție kinologică. De data aceasta suntem în parteneriat cu Asociația de Crescători de Animale din Ibănești, care au venit și dânsi într-o prezență foarte mare cu animalele lor. Ca de obicei este un eveniment foarte frumos. Aici este ca o serbare câmpenească, dar cu o expoziție kinologică. Avem exemplare canine din foarte multe rase, un număr foarte mare de căței de talie mică de data aceasta. Și sunt foarte bucuros să fiu aici pentru că este mereu o plăcere să fiu prezent la Ibănești pe platoul Fânceni. În primăvară am avut o expoziție canină reușită, fapt care ne-a determinat să reluăm această tendință de a ne întâlni aici pe acest platou minunat și am mărit-o ca amploare, anume am adus și oi și păsări, animale mici, pe lângă expoziția kinologică. De jurizare a acestor câini privesc comparația cu standardul fiecarei rase în parte. Prima fază se compară exemplarele care vin în ring cu standardul care este stabilit pentru fiecare rasă în parte. Fiecare exemplar care se apropie foarte mult de standard merge mai departe, se califică pentru următoarea comparație, care este cu ceilalți învingători din clasele celelalte. După ce se alege
alege cel mai bun câine al rasei, se organizează un concurs în care se alege cel mai frumos câine din expoziție. Bună ziua, am venit tocmai de la Târgu Secuiesc la expoziția dumneavoastră cu cea mai mare plăcere pentru obținerea pedigriului pentru cățeaua noastră. Are un an jumătate, este o rasă extraordinar de iubitoare. La început cineva ne-a zis că dacă cumpărăm și vrem să ținem American Akita, atunci o să fie foarte greu, dar depinde și de dragostea acordată câinelui și de atenția acordată.